Bine v-am găsit la un nou episod de Skyward. Haideți să începem. Așa. Nu știu ce skin am. Adică da, ce skin, ce kit, tot mă încurc, nu știu de ce. Cred că l-am pe tank. Nu sunt sigur. Dar haideți să începem. Stați un pic. Așa, imediat. Gata. Hai să intrăm la un meci. Cam nașpa în apă, dar merge. Să vedem de putem câștiga, dar nu văd pe nimeni. What the fuck? Sper că n-am eu ceva de la ne... Sper. Să ne uităm. Da, vedeți, l-am pe la ta. Așa. Punem așa, luăm niște uși. Mai și mă fără. Așa. Seriu. Să mor tu. Ia unde era. Oricum apasă, nu-mi plăcea, deci hai, ieșim și să mergem la alt meci. Sper să nu mă dea într-o mapă care îmi place mie. Nu-mi place mapa și nu sunt nici player, așa că îi dăm hug. Se gână bine. Dăm așa. Opa, am dat din greșeală de 2 ori pe ăla. Așa, în sfârșit, o mapă care îmi și place. Și un player. Bine. Adică niciunul. Dar nu merg mai intră player. Ready. Cred că e român. Și întreb. Așa mare și câștigă meciul. Chiar și pe mine mă deranjează. Așa. Bun. Aici ceva. Așa. Bine. Așa, să mor tu. Mergem cât de repede putem. Să mor tu că ne-au dispărut blocurile. Uite, mergem după niște blocuri aici. Da. Compres. Stați că el vrea să vie deasupra mea și să sară. M-am blocat. Și eu mă duc pe insula mea și lasă vină.
Și am câștigat. Haideți să mergem înapoi, să mai găsim o meci. Cam acolo și cam atâta. Doar unul, ăsta. Ori sunt mai mult, dar nu văd eu de aici. Meciul. O ce armură. Am cuvinte. Serios, nu înțeleg de ce mi se pare așa. Așa, dar cred că am de dat deja. Așa, aici mai trebuie... Oh. Deci mapa asta era, cred că, cea mai bună. Haideți să luăm și din chesturile din mijloc ceva. Să nu... Uitați-vă ce bună armura. Serios! Fac. Așa. Na, ce să faci? Asta e gata. Și mergem la un alt meci. Dăm tur, pentru că nu sunt player. Cred că a fost și cu acest episod. Mai încercăm o dată să vedem dacă nu încheiem episodul. Da, încheiem episodul pentru că nu sunt player. Așa. Nu știu ce am făcut. Păcat, am vrut să filmez un pic mai mult, dar din păcate nu sunt player cu cine să joc. Și așa că am să închei ăsta episodul aici. Sper că v-a plăcut. Nu a fost chiar așa de fain, că recunosc eu, pentru că n-am avut meciuri și să joc și test. Dar sperăm că data viitoare o să avem niște meciuri. Cam atât a fost și cu acest episod. Eu am fost Prăpăditul Gaming. Pe data viitoare, pa, pa!